bună și bine v-am găsit la un nou episod. Îmi pare rău că n-am mai filmat de foarte mult timp. Chiar îmi pare rău, n-am mai avut timp absolut deloc. Am fost foarte ocupat cu școala, cu chestii de aia. În fine, acum am filmat Minecraft și voi intra pe o mapă Build Battle. Da. Că nu știu altceva ce să joc. Adică, pana mea. Data viitoare s-ar putea să mai joc cu cineva, mai vedem noi. Nu știu sigur. Dar până atunci o să pun o pauză la video și o să intru direct în mapă, pe server. Ei bine, după cum vedeți, am intrat în sfârșit pe server. Este un server de Build Battle pe telefonul de... Aici e ceva, nu știu... Cookie player, ceva cu cookie. Îmi plac. Da, te sui. Dar știi ceva, eu mă duc să mă joc, adică pentru asta sunt pe server. Și pe server e nașpa că numai asta poți să faci. Am fost ultima persoană. Ei, a început. Wow, Lighthouse. Păi și ce pot eu să fac la Lighthouse? O casă din glowstone. Fac o casă din lemn și îi voi pune multă glowstone. Gata, frate. Că nu știu altceva ce să fac. What? Înapoi! Fuck me! No! Ce s-a întâmplat? What? Negru peste... nu contează. Dar nu mă ușă de asta. 4 minute, pe bune. 2, 3. Fac una mică. 1, 2. Așa. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 4. 5, 6. Cine a spus că trebuie să fie simetrică? Nimeni. De ce nici nu voi face simetrică? Pentru că eu nu sunt bună să fac chestii simetrice. Nu mai știu ce să spun. Da, deci încă o dată o să vă spun, îmi pare foarte rău că ne-am informat de mult timp, pur și simplu. What? Pur și simplu am fost foarte ocupată și n-am mai putut absolut deloc să filmez, nici absolut deloc. Îmi pare foarte rău. Uite, fratele meu. Eu nu fac mai nimic pentru că eu nu sunt bună la construire caselor, adică... cine știe că eu sunt bună la construi case? Nici eu nu știu dacă sunt bună sau nu. Eu zic că nu sunt. Adică niciodată n-am fost bună. Multe cu LED love. Poate niște reclame, nu știu ce am făcut la telefon. Mai apar reclame, mereu, absolut. Și când sunt pe YouTube, reclame, frate, adică pe bune. Când umblu pe telefon, umblu la setă la nu știu ce, reclame, frate, pe bune. Aoleu. Se face așa copierășul. Tan. Dar nu mă de casă, că eu nu știu să fac casă. Nu mă învinuiți să uiți. Uite glowstone. Îi face podel din glowstone. Și asta e tot. Deci ce lighthouse, adică casă luminoasă, ceva de genul. Ups. Nu s-a întâmplat nimica, oameni buni, absolut nimica.
S-a întâmplat ceva, oameni buni, absolut ceva. Ei, tătute! Așa. Va fi o surpriză asta. Uitați așa. Cine știe surpriza mea? Nimeni. Asta-i fost. What? Ce caută glowstone-ul ăsta? Acasă. Aoleu, să nu mă învinuiți. Nu-s bună la construcții. Chiar dacă mă joc, nu-s... Am reparat. Vă rog frumos, chiar dacă mă joc, eu nu-s bună absolut deloc. Construcții! O să încep să filmez și un joc nou pe canal, adică eu mă joc de nu știu cât timp jocul acesta. Se numește Mobile Legends Bang Bang, nu știu de ce se numește așa, nu este mie pentru... What? Pe bune? Are you kidding me? Nu mai avem timp? Oh, și nici n-am... Very bad. Dar aici nu mai este ca calculator super pup. Nu e bad și very bad. Eu zic super pup. Ce a venit altă casă? Wow, asta îmi trece și mie pe minte să fac. Mie îmi trece și mie pe minte să fac așa ceva. AFF. Wow. Măcar le-a scris bine, adică... I don't know. Nope. Aileu, de ce a făcut? A făcut decât apă. What? Jocule? What? Ce? Ok, cred că va trebui să spun asta, dar mi-a dat crash Minecraft-ul. Și n-am de gând pentru iar pentru că durează iar. Mult pentru că nu știu ce am lag. În fine. Scuzați-mă pentru această chestie, îmi pare rău din nou și pentru că n-am mai filmat. Vă promit că o să mai filmez, o să filmez și Mobile Legends, după cum v-am spus, dacă eu o să mai adaug pe cineva dacă vreți. Și vă rog să dați butonul de like și să vă abonați și ne vedem data viitoare, cred.